crezi? Că ești un balul, ești un pepeluș sfințit. Deci că de astronautul morții, mă, din tabla aia și de tablă futus morții, mă, deci dacă e doi de garduri tablă știi că te bat. e greu. Tabla aia nu se întoaie așa de... Nu se întoaie dacă ai căzut în ea, mă, ții și cum se Mamă, întoaie. dacă nu cad maicule, cum crezi? Dacă nu direct pioneze îți bag în creier. Cum crezi să trăiți, să-ți dea Dumnezeu sănătate și nu lași și la Și dacă întâia? cazi în poartă? Și dacă nu cad în poartă? Bine, cazi în gard, lângă. Nu. Bine. Cum crezi? Eu uite ce face asta. Ești un bebeluș sfințit. Bebelucă. Bebelucă, chestită. Uai, cum s-au două. Mamă. Te rog. Mamă, ești putră de morții, mă. Uite, Pune acolo. Sau bei cu sticla de jos. Bă, Am montat să niște apă. păi nu fără apă, că se așa se bea de misec. Ba, nu? De misec, nu știu. Cum crezi? Mai bei un pahar de ăsta și la revedere și după aia bei un pahar de apă gol, să călătească mațele. Ascultă-mă. Bă, dacă eu zic că morții, mă... Lasă-mă în pace. Bebeluca, sfințită. Bebeluca. Bă, dar nu ți-o fură nimeni, bă, ce Fă faci? ce vrei, hai. Mai stau. Am băut deja încă 3. Simți că e prea mult? Ha? Simți că e prea mult? Nu. Păi față ta asta zice. Păi eu mă opresc un pic, nașule. Bine și Să mai așa încă un pahar. Da? Da? Dacă zic da? Și dacă nu cad? Și dacă ați așa, Și sincer, dacă nu cad? sincer, dacă te duci cu Luca direct, te pierzi de bordură și direct te dreapta, atunci toți morți, mă. Parcă te văd că zic asta o dimineață la 4, zbuf. Să vezi și ies cu ranga aia. Ești un bebeluș sfințit, Luci. Să-ți dai Dumnezeu sănătate. Ce înseamnă semnul ăla, bă? Ce e semnul ăla, aia? Cum faci ea? Ce înseamnă? Când faci tatăl nostru, te închini Așa? și ai de la Dumnezeu, la toată lumea. Nu înseamnă o leacă de pizdă? Ce arăți tu acolo? Nu, Ia mai fă o dată, ia ce facem. Nu înseamnă o leacă de pizdă? nu. Nu? Uite, nașule, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului. Amin. Asta e. Și jos nu se mai duce o dată? Nu. Păi ia mai fă o dată. Numele Numele Tatălui? și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Da, corect. Te Vezi? închin ca Artur. Eu? În viața trebuie să te descurci, maicule. Mamă, de ce ce morți. publicitate. Toată viața cât mai e de Păi trăit. văd că te descurci tu. Eu? Mă descurc. Te văd. Ia, ochișori, ochișori. Te liși pe față, bă, țucă? Ce-s Hristosul, bă, te liși pe față? Păi e bun vinulețul ăsta, de ce n-ai primit? Nu se uite. Hai să moară, Doamne, bă. Doamne. Știi Ia cât mai are pune la- alcoolul? Cât are alcool, ia? 12,7. Cât, bă? 12,7 volum, uite. Dar de unde l-ai luat? Aici. A? De unde l-ai luat? Ăsta de la Ștefan. Care Ștefan? Cu nătă. Ștefan cu nătă? Da. De cum vine asta, bă? Zi unde stă? Să Da? explic eu unde stă. Dar bei fără apă. Puneți apă, maicule, că te faci. Ce mai păstram acolo? O flegmă? Pune-l dracu pe tot. Nu-l pun pe tot, mai opresc. Mai tragi de el, ce faci? Nu Pune-mă trage. tot în morți. Lasă-mă, maicule, vezi că sticla asta e sfințită de la Dumnezeu. Nu-ți Dăm dau apă. apa. Nu te dau. Ești un bebeluș și îmi pun cu Fanta. Poți să-mi pun a treia, te rog frumos? Bine. Dă-i mă apa aia să-și până de lumea. Și asta îi rămâne lunașul. Apa. Mamă, ce cadou mi-a lăsat. O apă. Bine, bă, șefule, bravo. Și ia și plata. Și rece, de la frigider am scos-o. Mamă, băi, pune-mă tu că-i tremura apa aia, dracu, mână.
Ai făcut de vară, nu? Mai pleacă? Ba. Cât faci mai? Cum ajungi, bă, până acasă, bă? Nu ajunge la 6 fără sfert dimineața când cântă cu coșul. Și cade de pe poartă la el. Ba, nu. Dacă nu ca pe poarta mea, Luci, ce-mi dai? Ce-mi dai? Cazi, undeva cazi aici, la Andrei. Unde ai căzut acum, ultima oră. Ba, nu. Nu ai căzut. Am căzut, dar nu am căzut în genunchi să îmi lovesc picioarele. Dar la și bet? mine, uite, Ai căzut pe spate? am căzut, uite. Ia vezi. Zi la bet. Dar și mie Luci o țigară, te-am frumos și dau ea 2 lei pe țigară.